Știți că de ceva vreme tot vorbesc despre grupa asta care a început astăzi, reeducare alimentară și programul de alcalinizare. Încă o dată vreau să specific pentru că probabil sunt și oameni care nu cunosc acest program și nu înțeleg, confundă practic ceea ce eu fac cu programe de care presupun locuitori de mese sau eu mai știu ce pastile, prafuri minune sau nu știu, da? Baghete minune. Ideea e în felul următor, lucru pe care vreau să-l înțelegeți de la început. Este că ceea ce eu vă tot arăt în plicurile acestea sau în borcănașele unde găsim capsule, nu sunt înlocuitori de mese, nu sunt produse care, dacă le înghițim, practic gata și slăbim, sub nicio formă. Ceea ce eu vă tot prezint aici sunt minerale sau anumite extracte din plante, totul naturist, cât se poate de naturist, da? Pentru a rezolva ceva din interiorul nostru, pentru a ne echilibra într-un fel, pentru a pune organele noastre, pentru că suntem o adunătură de organe, să funcționeze la capacitate maximă. Dacă nu funcționam sau dacă aveam dezechilibre, ele să se așeze pe traiectoria care trebuie. 1 la mână, 2 la mână, alcalinizarea ne ajută. Da? Acest pliculeț conține numai minerale, magneziu, zinc, potasiu, da? Fier, cupru. De ce? Pentru că fiecare se duce în locul unde avem carențe și cel mai important, acest complex ne ajută în echilibrarea echilibrului acido-bazic, adică ne ajută să scoatem inflamația. De ce lucrul ăsta este important într-un proces de slăbire și nu numai pentru că alcalinizarea este făcută, creată, s-a luat premiul Nobel pentru acest lucru și o poate folosi și un copil și un adult și un bătrân, nu neapărat când dorește să slăbească, ci pentru a scoate inflamația pe care o ingerăm, o băgăm zilnic în interiorul nostru prin ceea ce bem, prin ceea ce mâncăm, prin ceea ce trăim. Stresul produce cortizol, cortizolul ne inflamează, iar inflamația ne ajută, între ghilimele, să cântărim, da? Adică în momentul în care noi trecem la cure de dezinflamare, de alcalinizare, da? Mai exact, scădem foarte mult pe cântar, ne dezumflăm practic, eliminăm toată inflamația și automat într-o lună de alcalinizare se poate slăbi până la 13,4 kg și nu vorbesc din povești, vorbesc din sutele miile de oameni cu care eu am lucrat, da? Între 5 și nu am avut mai puțin de 5 kg într-o lună și vorbesc în 5 kg în cazul meu în care nu sunt grasă, da? Adică în momentul în care avem un corp slab și el deține inflamație și poate deține 4-5 kg numai inflamație, pentru că numai ficatul deține până la 1,5 kg de glucogen și este un lucru normal, pentru că glucoza, creierul are nevoie de glucoză, da, transformată în ficat în glicogen, are nevoie pentru că este hrana creierului, da? Deci numai minerale care ne ajută să ne echilibrăm, să scoatem inflamația, iar lateral de aceste minerale noi lucrăm pe reeducare alimentară. De ce reeducare alimentară? Pentru că nu avem cum să ne chinuim să scoatem inflamație dacă noi pe parte băgăm inflamație și nu cunoaștem lista de alimente permise, interzise, adică ce înseamnă lucrul ăsta, nu avem o educație pe partea de alimente, adică care sunt cu potențial mare de a produce inflamație în corp, care sunt de mijloc și care sunt alcaline, da? Noi, chiar dacă mâncăm corect, nu înseamnă că ne dezinflamăm, da? Deci lucrul ăsta se află, îl veți afla în momentul în care începeți programul și învățați pas cu pas să vă reeducați alimentar și veți învăța pas cu pas să nu mai țineți diete, da? Să învățați să mâncați corect, echilibrat și în felul acesta să fiți educați pentru tot restul vieții, să știți când vă îngrășați, ce să faceți, să știți cum să vă mențineți, să știți când o luați pe cărări, cum să reveniți, da? Să știți ce vă e bine vouă, ce intoleranțe alimentare aveți. Reeducare alimentară
alimentar, într-un cuvânt. Iar aici avem balonul gastric natural pe care îl folosesc eu cu oamenii într-o altă etapă, da, pe lângă aceste cure, pentru că sunt unii care sunt supraponderali, mega supraponderali, nu știu cum să-i numesc, da, care au nevoie, avem nevoie să lucrăm și pe stomacul lor, pentru că acolo stomacul este mare și automat trebuie să se reducă în volum, când? În timp. Da? Adică lucrăm pe stomac în timp ca el să-și micșoreze volumul. Aici este un supliment alimentar cu glucomanan, o fibră naturală, 100% naturală, care în momentul în care o ingerăm și consumăm lichide, se mărește în volum dublu, triplu și ne dă senzație de sațietate. Noi vom mânca normal, atât cât poate fiecare, iar făcând treaba asta constant pe stomac, îl micșorăm. Da? Îl micșorăm în mod natural, treptat și la un moment dat nu o să putem să mai mâncăm cantitativ. Ne reeducăm alimentar, ne facem și alcalinizare și am micșorat și stomacul. Da? E gândit foarte bine programul ca corpul ăsta să treacă prin mai multe procese, da? Prin mai multe procese atât de reeducare alimentară, de echilibrare, din toate punctele de vedere, de detoxifiere, da? Pentru că dacă avem și un somn de calitate, corpul intră într-un proces de autofagie natural, normal, da? Și nu mai trebuie să luăm programe de detox. Da? Pentru că, din fericire, corpul nostru are capacitatea de a se detoxifia singur. Bun, deci cei care vor să înceapă cu mine și să se reeduce alimentar, să-i monitorizez gratuit și să-i învăț să-și reechilibreze, să scape de anumite probleme, pentru că problemele de sănătate vin din carențe și din inflamație, eu sunt aici și vă învăț și vă ajut pe fiecare pe rând. Aveți răbdare pentru că am foarte mulți oameni în program. Vă pup și vă doresc o zi bună și aștept întrebări de la voi. Da? Nu costă nimic să-mi adresați întrebări și eu să vă răspund tuturor. Bineînțeles, gratuit.